Salut și bine ați revenit la o serie de Terraria versiunea 1.1.2. Cred că asta e. Mă rog, ce să zic, asta delete, yes, da, asta am făcut-o eu, asta e caracterul meu, da? Și dăm, deci intrăm pe caracterul ăsta și dăm create small medium, îi dăm small name, let's play for this. Așa, fuck, și tu acum, atunci să facem așa, let's play for this. Perfect, acum a intrat la fix. Accept. Eu, la sincer, zi n-am mai jucat Terraria de mult. Dar, vedem acum ce facem. Mi-aduc eu aminte ce faci. Ceva după aici și... Și aha, mă mai repede. Clicking underwater. Lumea de jos. Lumea de sub. Making the world live. Da, sunt multe chestii interesante în jocul ăsta. Chiar mai interesant decât Minecraft. Și Minecraft zic că nu e foarte... Așa. Și am filmat și episodul 10 din Let's Play Minecraft. Ușor, am mai crescut și cu un abonat, 2, da? Vă mulțumesc și tot așa să continui. Așa, deci avem o sabie cu păr short, adică short sword, adică sabie scurtă, quick copper, quick pickaxe, X, 140 de wood, wooden bow, stone block, sunflower și dirt block și niște torți. Inventarul era pe ei, nu? Nu mai țin minte pe ce era. Aha, gata. Nu era pe ei, era pe altul. Și ăștia în copaci prima dată. Nu mai știu. Aha, gata, mi-am luat să minte cum se joacă. Niște stău. E destul de interesant și Terraria. Dar nu la fel de interesant ca Minecraft. Din episodul 11 din Minecraft o să ne apucăm de o construcție, o să mă gândesc eu la ce construcție. Am mai zis și în episoade trecute, dar am o surpriză pentru voi în episodul ăsta. Nu e foarte mare surpriză, dar e ceva. Așa, să-mi aduc aminte cum se... Aha, workbench se face așa, nu? Da, să căutăm un loc bun pentru casă. Da. Ce era? Healing potion. Săpăm așa în sus. Băi, cam ciudat. Dar... n-are nimic. Stă și astea în aer, așa și... A, da, și am un anunț de făcut de vineri, adică după... Vineri când cade pe 2. Așa, deci vineri cade pe 2, acum mă uit la aia, până... Vineri pe 2 până pe 4. Deci de... Vineri până... Deci de pe 2 pe 4 sunt plecat. Și nu voi mai posta nimic. Mă rog să postez joi episodul 11 și episodul 2 din Terraria. Și am un acord. Și să face repede până nu vine, până nu se lasă seara. Și o să luăm în dreapta aici.
mai mi-aduc aminte dacă astea au durabilitate. Pickaxe-ul și astea. Nu mai mi-aduc aminte să știți. Am mai jucat Terraria. Înainte îmi plăcea, era șmecher joc. Și acum îmi place. Dar nu mai știu, o să fac mai multe greșeli. Pe parcursul seriei. Și... cum se pune? Aha. Au pus noi. Nu știu care a copiat-o, care a copiat Minecraft. Dar, așa, Goldfish. Așa, și cine a dat? Așa să-i dai lui gelul ăla. A, cu gelul făceam turți. Dar aici îmi naște, nu? Hai să vedem ce aici. Cu portfoliu. Avem o grămadă. Cred că o să fac un pământ prima casă. Și chiar nici nu știu cine sunt, mă rog, 3 dintre subscriberii mei îi știu, dar restul nu știu. Habar nu unde să-mi fac asta, cred că am făcut să fac. Da, sigur, am făcut. Și timpul la Terraria o să țină la fel cât ține și la Minecraft. Cam în jur de, știu eu, deci cel mai bine este să filmezi în jur de 16-20 de minute. Asta am realizat. E bine nici să filmezi mai mult, dar nici mai puțin. Să mă pregătesc că vin slime-ii ăștia. La ea doar și alea. A, mă, pune-te acolo, futuți. Da, ce să mai vorbesc eu. Vine seara. Și o să apară domnii zombie. Sau mobii. Ha, mă, așa. Să omorâm slime ăștia. Uite așa aici. Și după aia facem o băgăncă aici. Și băgăm sabie așa. Nu, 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 nu. Mor, mor, mor. Nu mor. Asta mă enerva pe mine cel mai mult, slime-ii ăștia. Și crește viața sau nu? Dacă mor, unde mă spawnă? Pentru că o să facem aici sus casa, să punem de da, nu prea mă știu să joc. Da, mi-aduc eu aminte. Cam anii văzut o să fie. Cu aceștia cam trebuie tăiați. Avem destule, am 250 și cred că avem mai multe stacuri.
În stack cred că e 250, nu? Dacă nu mă înșel. Da, nu cred că e mai mult. Ce n-am. Și nu voi face anunț că voi fi plecat până că, na, nu are rost. Hai să punem așa. Și așa suntem felici de zombie și de slime-uri și de tot. Mi-mi plăcea melodia aia, că era destul de... aia când venea noapte. Era destul de înfricoșător. Am mai jucat Terraria mult timp, la un moment dat. Și așa aici o să... gata. Să ne apucăm cum se făcea, deci... Da, da. Să punem workbench-ul aici, adică masa de lucru. Și era așa, nu? Da, și aveam... wooden chair aici, asta. Hai să facem domnul. O să punem și bani aici. Așa, aici punem... Dar mi se pare că nu era pune în aer așa. Mi-am luat să mi-e gata. Eu nu vreau doar. Aha, eu sunt obișnuit ca la Minecraft. Așa nici să nu dăm cu capul, dar nici... Uite campana aici. Și așa este o tăiem. Hai că ne-am organizat ca lumea. Destul de bine. Da, cum zic eu. Mai trebuie crană. Și încă unul aici. Și asta e. Aici am ieșit, nu? Unde sus mergem aici? Cum trec eu? Gata, fac așa. De aici scoatem asta și punem așa. Așa, nu? Da. Și asta o tăiem. Fuck it. Nu, mi-am luat să mi te dai ceva, nu așa. Erau chestii de alea de se punea. Mi-am luat să mi te dai. Te lăsai, uite până. Așa și uite celea... Unde-i masa aia de lucru? Hai să punem la lucrul ăsta. Spunem masa asta aici. Mod plafon. Asta era, nu? Da. Hai mai facem una. Facem mai mult.
Hai să mai facem una, facem mai mult. Așa. Și aici la fel. Făcutul cam sus. Atunci mai punem un rând. Facem de-astea două. Chiar așa, dacă ești așa de nesimțit, ia să vedem cum mai sare. A, lasă că sare. Oho, nenorocit ți-e văzut. Dar lasă, nu mai vreau să fac o dată. Asta e o chestie. Așa și așa zombii o să bată la ușă și o să fim fericiți. Și apoi să facem așa. O să punem o scară, nu? Și spune cabinetul în bine. Am făcut aici. Facem un întreg regal. Aici o să punem o dorță. Exact acum. Așa terminăm asta. Deci. Deci cam asta a fost episodul de astăzi. Nu uitați de ce știți voi pe acolo, subscribe, like și alea. Până data viitoare am fost Cristi, pa, pa!